și bun venit la un nou episod din tutorial cum să faci o casă. O casă foarte mișto în Minecraft. Ups. Sunt cu prietenul meu aici. Știți voi care? Cu comentatorul zilei. Se joacă Harry Potter. Poate. Ia. Nu știu ceva. Ia uite mă, un schelet și se face dimineața. Imediat moare asta. Bă, schelet, fraier. Nu sta în umbra casei mele. Stai în umbra ta. Ok. Vom face episoade și cu altceva, nu numai tutoriale, dar deocamdată asta vom face. Ce mișto arată casa asta. Deci nici nu știi tu cum arată. Foarte tare. O să vezi tu la sfârșit. Ok. Ia mă. What? Stai, da. Ok. Nimic. Deci foarte simplu, nici nu e atât de greu să faci o casă în Minecraft, mai ales o casă din asta ca și cum ar fi de vis. Fiindcă, nu e greu și poate să-l fac oricine. Nu? Pe el nu-i interesează nimica. Ce să mă interesează? Nimic. Lasă, văd că nu te interesează. Ce? Lasă o altă. Ia ce mișto arată până acum. Într-un fel. Ce într-un fel mă fă tu așa o casă mișto? Nu știi. E foarte greu. Să ce? Să faci o casă din asta E care? mișto. Wow, ce mișto este această casă. Mai bun? Dacă doriți mai multe episoade, nu uitați să apăsați butonul de like. Nici nu cred că o să mai fac mai mult de 3 minute și jumătate, fiindcă prea mult. Așa că o să continuăm seria, nu vă temeți. Sunt episoadele foarte scurte, da, știu. O să mai văd eu cum să fac mai lungi. Sau să mă gândesc. Păi până atunci. Uitați, o să mai pun acest furnal.